15 octombrie, Apocalipsa 6, 7 și 8. Când a rupt mielul pecetea a patra, am auzit glasul făpturii a patra zicând, vino și vezi. M-am uitat și iată că s-a arătat un cal gălbui. Cel ce sta pe el se numea Moartea și împreună cu el venea după el locuința morților. Li s-a dat putere peste a patra parte a pământului ca să ucidă cu sabia, cu foamete, cu molimă și cu fiarele pământului. Călărețul pe calul gălbui. Bazați pe cuvintele lui Isus în predica lui de sfârșit, am constatat că acei călăreți apocaliptici se încadrează în zilele noastre. Isus spune clar în această privință că toate acestea trebuie să se întâmple, dar că încă nu va fi sfârșitul. Această constatare este foarte importantă. Până la sfârșit, toate aceste lucruri trebuie să se întâmple și noi le-am trăit în cea mai mare parte. Dar aici nu este prezentat călărețul pe un cal gălboi, care în fond este cel mai groaznic, cel mai desperiat, fiindcă aici ni se spune că îi se dă putere peste a patra parte a pământului. Eu am impresia că odată cu apariția acestui călăreț înspăimântător se încheie timpul de har. Încă avem prilejul să propovăduim Evanghelia și putem tipări cuvântul lui Dumnezeu ca să avertizăm oamenii. Isus a prezis că această Evanghelie trebuie propovăduită tuturor popoarelor lumii înaintea sfârșitului. Matei 24:14. Mie mi se pare că primii trei călăreți au trecut deja peste acest pământ, dar al patrulea dintre ei și ultimul totodată îi va depăși pe toți, dar nu ca în ultimul război mondial. 1%, ci a patra parte a pământului va fi nimicită, așa că poate ucide cu sabia, cu foametea și cu molima. Ne putem închipui că acest al patrulea călăreț nu va avea nevoie de mult timp pentru lucrarea lui, fiindcă arsenalele sunt pline cu armament de distrugere. În această prăpastie va cădea această generație a timpurilor noastre, foarte sigură pe ea, dacă nu se lasă avertizată, fiindcă aici scrie negru pe alb să nu ne lăsăm amăgiți de cuvintele liniștitoare ale oamenilor. Când ei spun pace și siguranță, atunci deodată va veni o nenorocire peste ei. Eu sunt convins de răspunderea pe care o am când scriu aceste meditații care ajung în toată lumea, dar nu vreau să tac fiindcă judecata este aproape. Aceste evenimente nu se află în viitorul îndepărtat și noi ne-am apropiat foarte mult de ele. Ultimul călăreț apocaliptic ne aduce la sfârșit, încheie timpul de har pentru această lume. Aceasta ar trebui să înflăcăreze pe toți slujitorii lui Hristos, să fie mai cu râvnă și să răscumpere timpul. De aceea lucrați până când este zi, fiindcă vine noaptea când nimeni nu mai poate lucra.